Bună și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt tot Alexandra, iar în videoul de astăzi m-am gândit să facem ceva puțin mai diferit decât în celelalte două. Iar pentru că nu am avut ocazia să vă spun până acum, vreau să știți că pe lângă pasiunea pentru make-up, îmi place foarte mult și pictura pe corp, adică face painting și body painting. Dacă pot numi așa ceea ce voi face eu astăzi. Ca și tematică mi-am ales benzile desenate și am salvat câteva poze să vă arăt exact la ce tip de machiaj m-am gândit. Am văzut pe Instagram și pe internet genul acesta de machiaj. Ouleu! Nu, acela era iubitul meu. Nu o să ne machiem așa. Da, deci ați înțeles mare. Voi începe să-mi conturez pomeții cu un blush super roz. O să vă las în descriere toate denumirile produselor. Mi-am făcut deja baza, mi-am aplicat fond de ten și pudră. Îl voi aplica destul de intens. Voi aplica și puțin pe nas. Practic îl folosesc ca și contouring. Acum, cu ajutorul unui eyeliner, voi începe să îmi conturez sprâncenele. Vecinii mei bat într-una. O să le fac schița cu această cariocă, pentru că mi-e mai ușor, deoarece are vârful mai subțire. Și le voi umple cu un eyeliner gel. Eu folosesc Black Track de la MAC. Doamne, nici nu vreau să mă gândesc cum voi curăța toată chestia asta. Dar arta cere sacrificii. Iar acum voi trasa un eyeliner grafic pe care apoi îl voi umple cu galben și cu roz, cred. Unde se termină pliul natural al ochiului, voi trasa o linie, deoarece vreau să despart eyelinerul în partea din față, să îl colorez cu galben și spre codiță cred că cu albastru. Iar acum cu acest creion galben de la MAC voi veni și voi umple prima parte a pleoapei, adică pleoapa mobilă. Iar cu o pensulă din păr sintetic voi veni și îl voi blendui, îl voi întinde, deoarece textura creionului este foarte cremoasă și văd că nu se întinde foarte uniform, așa că mă voi ajuta de o pensulă. Voi fixa tot cu un far de la MAC, mă rog, e o nuanță galbenă. Și îl voi aplica prin mișcări de taputare peste baza făcută din creion. În capătul codiței voi aplica, cred că un roz. Da, cred că o nuanță de roz. Și voi folosi tot un creion de la MAC.
Știu că acum arată totul foarte ciudat, dar aveți încredere că până la sfârșitul videoului o să vă placă foarte mult. Am dat peste negru. Voi fixa creionul roz cu blush-ul acesta roz. Și voi contura ochiul în felul acesta. Folosi un creion alb tot de la MAC pe care îl voi aplica atât pe linia apei cât și să umplu forma pe care am creat-o. Și bineînțeles că voi fixa și acest creion alb, tot cu un fard alb. Am un singur pas de făcut și anume să trasez o linie de eyeliner la baza genelor. Iar pasul următor este acela de a crea niște lacrimi și să vedem cum le vom face. Și voi folosi la fel un creion albastru de la MAC, cu care voi veni și voi umple schița. Doamne, sunt atât de moi creioanele astea încât se topesc prea tare. Voi fixa culoarea albastră cu acest fard albastru. Este dintr-o paletă de la MAC, o colecție mai veche. Acest produs cremos alb de la MAC, cu care voi trasa niște detalii. Pasul următor este acela de a-mi contura fața cu negru, de ce nu? Și voi face acest lucru trasând o linie. Îmi voi desena niște riduri. Nasul. Nările mai exact. Și să trecem la buze. Voi folosi acest ruj Retro Matte de la MAC, nuanța Divine Divine. Iar până aștept să se usuce rujul, deoarece va trebui să îi fac și acestuia contur negru, voi face punctele albe de pe față. Și pentru acest pas voi avea nevoie de o pensulă, cred că o voi alege pe aceasta. Și la fel cu Full Coverage White de la MAC, voi lua produs și voi crea puncte.
voi face și detaliul din bărbie. Între timp mi s-a terminat și bateria aparatului și nu am mai apucat să filmez și partea aceasta. Machiajul este gata, dar mai am de adăugat încă un mic accesoriu. Și acesta este look-ul final. Mi se pare că peruca aceasta completează super bine machiajul și cumva mă regăsesc mai mult în cărțile de benzi desenate acum. Scrieți-mi în comentarii cum vi s-a părut acest video, cum vi s-a părut acest machiaj. Sunt super curioasă să le citesc și să aflu părerile voastre. Eu am fost Alexandra și până data următoare vă pup!